Suntem oficial în a șasea lună consecutivă cu inflație de aproape 10%. Hai să vedem ce înseamnă asta pentru tine. Inflația e creșterea generalizată a prețurilor. Practic, cu aceiași bani, cumperi mai puțin. De exemplu, dacă anul trecut mergeai la magazin cu 100 de lei și cumpărai 2 pungi de alimente, astăzi, cu aceiași bani, mai cumperi o pungă și jumătate. Asta e inflația. Bine, ăsta e un exemplu pur ipotetic. Am exagerat puțin de dragul explicației. Dar inflația nu se vede doar la mâncare. Se vede în facturi, chirii, carburant, servicii, peste tot, orice plătești. Problema apare când creșterea asta generalizată a prețurilor se petrece mai rapid decât creșterea salariilor. Și atunci puterea de cumpărare scade. Adică nu câștigi neapărat mai puțin, pur și simplu banii tăi valorează mai puțin. Și asta afectează toată economia. Noi oamenii cumpărăm mai puțin, mai atent, poate luăm varianta mai ieftină a aceluiași produs, dar de calitate mai slabă. Nu știu, margarină în loc de unt. La rândul lor, pentru că noi suntem mai prudenți, și firmele vând mai puțin. Deci intră automat mai puțin bani în economie. Și așa am ajuns și la recesiune tehnică. Am explicat-o și pe aia în alt clip. Nu suntem în vreo criză, dar cu siguranță nu suntem într-un confort economic. Așa că sunt curios unde simți tu cel mai tare inflația. La magazin, în facturi sau când vezi cât îți mai rămâne din salariu la sfârșitul lunii. Te aștept în comentarii.